been indoctrinated with a certain idea and they have been taken captive by that idea. Îmi dau seama că toți acei oameni au fost îndoctrinați de o anumită idee și au fost ținuți prizonieri de către acea idee. The same way that I have been indoctrinated. În același mod în care eu însumi am fost indoctrinat. So I didn't feel bitterness or angry toward them. Așa încât nu am simțit amărăciune sau furie față de ei. But I really felt sorry for them. I felt pity for them. Ci mi-a părut rău pentru ei, mi-a fost milă de ei. And I think that we need to have that attitude and not engage in constant demeaning or vilification of the organization and its people. Și cred că trebuie să păstrăm această atitudine și să nu ne angajăm într-o continuă acuzare sau blasfemiere a organizației și a oamenilor ei. As the Apostle Peter said in his fourth chapter of his first letter, the fourth chapter, above all, let your love for one another be constant, for love covers a multitude of sins. I'll take my Bible in Romanian because I want to read. Go ahead. Am nevoie de Biblia în română ca să pot citi versetele respective. Există un verset pe care îl citează Ray acum, care este din 1 Petru 4 cu 8 până la 10. 1 Peter 4, 8 through 10. Shall I read it all? All of it? Shall I read all of it? Yes, go 8 ahead. to 10. Go ahead. Okay. Mai pe sus de toate să aveți o dragoste fierbinte unii pentru alții, căci dragostea acopere o sumedenie de păcate. Fiți primitori de oaspeți între voi fără cârtire. Ca niște buni ispravnici ai harului felurit al lui Dumnezeu, fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. That was really not the verse I was thinking of. We are constantly have called to our attention the parable of the faithful and discreet slave. În continuu ni se atrage atenția asupra parabolei sclavului fidel și prevăzător. And we are told that this is a parable fulfilled in a class, and that class is put over all the king's possessions. Ni se spune că această parabolă se împlinește cu privire la o clasă și că această clasă a primit atribuțiunile de a guverna asupra tuturor posesiunilor regelui. But the same parable is presented by Luke in Luke chapter 12. Dar aceeași parabolă este prezentată de către Luca în capitolul 12. And there he shows that it applies to individuals. Și acolo el arată că se aplică această parabolă persoanelor individuale. And he says, for example, the slave that knew his master's will and didn't do it will be beaten with many strokes. Și el spune, de exemplu, că sclavul care a cunoscut voința stăpânului său și nu a făcut-o, va fi bătut, va fi pedepsit de stăpânul lui. But the one who did not understand and therefore did not do it will be beaten with few strokes. Dar cel care nu a înțeles această voință și nu a făcut-o din această cauză, pentru că nu a înțeles-o, va fi pedepsit mai puțin grav. So he talks about one person and then another person. Deci vorbește despre două tipuri de oameni. And not about classes. Nu despre clase. So like all others of Jesus' parables, this parable had a message for each individual Christian. Asemenea tuturor parabolelor lui Isus, și aceasta a fost un mesaj adresat fiecărui creștin în mod individual. And the disciple Luke, in using that parable, he uses the Greek word for stewards. Și în momentul în care descrie această parabolă, apostolul Luca folosește cuvântul grecesc pentru steward, aurel, sau administrator, da. And he says, as generous stewards of God's manifold grace, put your gifts at the service of one another, each in the measure that he has received. Spune, ca administrator generoși, traduc aproximativ, este tot un verset
averii lui Dumnezeu, puneți-vă darurile, puneți-vă abilitățile în serviciul celorlalți, fiecare în măsura în care primește acest dar. So he shows that God has given gifts to every Christian in different ways, some in one way, some in another. Astfel, el arată că Dumnezeu a dat daruri fiecărui creștin în feluri diferite, unuia într-un anumit fel, altuia într-un alt fel. And each of us is to use whatever gift God has given us on behalf of others. Și fiecare dintre noi trebuie să folosească darul pe care l-a primit în numele celorlalți. And the organization has given a totally different understanding of what it is to be a servant of God. Și organizația a dat o înțelegere total diferită a ceea ce înseamnă să fii un serv al lui Dumnezeu. When they talk about service, it's always their program, going from door to door or doing similar activities. Când vorbesc despre serviciu, se referă de fiecare dată doar la programul lor de a merge din ușă în ușă sau la alte activități similare. The term works in the biblical Greek is the Greek word ergon. Termenul lucrare în greaca biblică este cuvântul grecesc ergon. And in Matthew chapter 5, Jesus Christ told his disciples, Și în Matei capitolul 5, Iisus Hristos le-a spus apostolilor, "You are the light of the world." voi sunteți, please go on. Voi sunteți lumina lumii, lumina voastră trebuie să strălucească în fața oamenilor, așa încât ei să vadă bunătatea faptelor voastre, în grecește erga, deci pluralul de la ergon, și să dea laudă astfel pentru faptele voastre Tatălui Ceresc. Iarăși am tradus aproximativ, e versetul biblic din Matei 5 cu 14 până la 16. He says, "Your light must shine before men, so that men may see the goodness of your acts and give praise to your heavenly Father." I translated that. Oh, you didn't. And the word acts there is, again, the same Greek word that's translated works. Și cuvântul fapte acolo este exact cuvântul acesta ergon pe care l-am amintit, tradus fapte. So he isn't talking about some kind of programmed activity, such as the Watchtower has, but what people show themselves to be in their daily life. Deci nu vorbește neapărat despre această activitate pe care o desfășoară organizația, ci vorbește despre faptele prin care oamenii se manifestă pe sine în viața lor de zi cu zi. And if by their daily life and activity and their dealings with people, they show themselves to be true followers of Jesus Christ. Și astfel, prin activitățile lor de fiecare zi, prin modul în care interferează cu oamenii, se arată a fi adevărași urmași ai lui Iisus Hristos. I wrote an article for the Watchtower magazine when I was still there at the Brooklyn headquarters. Când încă eram la birourile din Brooklyn, am scris un articol pentru un număr din turnul de veghere. And it dealt with the Bible term which is translated sacred service. Și discuta termenul biblic care s-a tradus în traducerile comune ca Sacred service. Serviciu sacru. And the article showed that sacred service embraces all of our life. Și acest articol arată că termenul serviciu sacru sau serviciu sfânt trebuie să acopere, să îmbrățișeze toată viața noastră. After I left the Brooklyn headquarters, they published an article on the same subject trying to refute everything that I had written. După ce am plecat de la birourile din Brooklyn, ei au publicat un alt articol pe același subiect în care au încercat să respingă tot ceea ce scrisesem în numărul celălalt. And the Watchtower magazine said that sacred service applies to unusual activity. Și revista Watchtower a spus de această dată că termenul serviciu sfânt se referă la activități neobișnuite. Like going in field service or serving as a missionary or in a branch office. Precum a merge în munca de teren, a servi drept misionar sau în birourile de filială. And when that magazine was studied in the Kingdom Hall in Alabama, where I was later associated, și când s-a studiat acel număr din turnul de veghere în sala regatului din Alabama, unde eram eu, the young man conducting the Watchtower study, he realized the true meaning of the word
And so at the end of the study, he asked the audience, now, he said, take for example, if a sister in our congregation, her husband dies, and she is in difficulty and in need, and you go to help her, is that sacred service? Și tânărul care conducea această adunare, acest